Formațiunile rutiere din cadrul polițiilor municipale și orășenești ce au în dotare aparat radar au desfășurat în weekend o acțiune pe linia combaterii încălcării regimului legal de viteză și a depășirilor neregulamentare. Astfel au fost aplicate 402 sancțiuni contravenționale în valoare de peste 115.000 de lei. În cadrul acțiunii au fost reținute numai puțin de 19 permise de conducere, dintre care 13 pentru viteză excesivă și 5 pentru depășiri. De asemenea, un alt permis a fost reținut pentru neacordare de prioritate. Au fost reținute și 3 certificate de înmatriculare pentru diverse defecțiuni, iar în cadrul acțiunii au fost aplicate sancțiuni contravenționale de peste 115.000 de lei. Numai puțin de 279 din cele 402 de sancțiuni contravenționale au fost aplicate de polițiști tocmai pentru depășirea regimului legal de viteză. Astfel de acțiuni vor continua și în perioada următoare, având în vedere faptul că temperaturile de afară fac ca și carosabilul să nu fie acoperit cu zăpadă sau polei, astfel încât viteza de rulare este una sporită pe drumurile din județ. Tocmai pentru prevenirea unor evenimente rutiere pe fondul excesului de viteză, acțiunile vor fi continuate și în această săptămână, dar și în weekend.